La Dumnezeu. Înalt Bună preasfințite, seara, mulțumim fetele, Părintelui după pentru meeting cuvântul Păiro de de la învățătură Galben și a punctat și esența salut la mesajului băieții Evangheliei după rânduite în meeting această Păiro de zi. la Galben. Ceea ce ar Nu trebui să salut ne nici fetele, nici băieții din regatele Shino și Shinso, adică din regatele Bluie, da, de regatele Shino și Shinso, din regatele Bluie și regatul roșu, adică din regatul albastru și roșu. Vreau să fac un prim anunț Părintele și să anunț un arcaș care se numește Minat și gata, s-au minat și atât, ceva de genul. Nu o lăsa pe Cheriblos să mineze, Cheriblos este la red, doar că are caracterul lui Fratisus sau și-a schimbat numele la Sfânta Liturghie va începe caracter. cu orele 8:30. Numele ei pe joc este Mănăstirii. La ora 11:45 Iorga va avea X, loc are deschiderea level anului centenar, 1 campion sau level 2 campion, ceva de La genul. ora 12 Nu o lăsa să mineze, dați cu arcaș în ea, fă-ți un cont sau 3, 4, 5, 6 conturi, dacă chiar se poate și maximum cel mai mult 10 conturi și stai la minerit cu ea și nu o lasă să mineze, nici pe ea, nici pe 2012. Și vezi că 2012 are mai multe conturi. Are cont, el e băiat, dar are nume cont de fată, o arcașă, care se numește Șefa. Șefa 12, parcă, sau ceva de genul. Și mai are un cont de șamancă, care se numește Gagica, ceva de genul. Bine, el este băiat, dar eu spun cum se numește caracterele, ce nume au caracterele, cum îl cheamă pe caracterul ăla. Și mai are un cont de băiat, 2013 sau 14, ăla este la Bluie. Și contul ăsta lui mare de level 91, care este fată war și este 2012. Nu lăsa să mineze. Și mai are și Daniela 12 sau ceva de genul. Are cont la Bluie, parcă, sau la Red. Ăla e tot war, dar numai că are level mai mic. Așa, pe ăsta mare are level 91. Nu lăsa să mineze nici pe Cer Carpatix, care mai are un surau, parcă îl cheamă sura, nu mai știu, sura, tot așa. În fine, dacă o să fie el pe acolo, o să zic eu care e. Când să fiu pe acolo, că nu mai țin minte numele lui pe sura. Și mai are un arcaș, ninja leu, și contul mare de Cer Carpatix. Și nu lăsa nici să mineze pe ăsta, pe 2006 Boss. Vezi că 2006 Boss pe Facebook are numele la Facebook, user name ăla sau cum se numește, are numele la Pau Danatina. Da? 2006 Boss are level 95, a făcut și el 95. După 3 ani de zile a făcut și el 95 și vorbea de mine că eu nu o să fac 95. În fine, și-a luat o mare țeapă. Deci cam atât am avut de spus, pentru că mai mult nu pot să vorbesc. După cum vedeți voi fetele și voi băieții, nu pot să vorbesc pentru că când eu vorbesc se aude la gâtul meu un râgâit. Adică se aude vocea groasă din cauza tusei. Și mai mult nu vreau să-mi stric vocea pentru că se agravează tusea. Da? Deci cam atât am avut de spus. Numai bine jucătorilor și jucătoarelor. Regele vostru să spice netul a făcut acest anunț.